împreună în ziua națională. Bine venit, Florin Grigore! Aplauze! Bună seara și la mulți ani, România, la mulți ani tuturor! Dacă tot am ajuns la dumneavoastră, înainte de treci, nu pot să trec fără să vă cânt o melodie. Și bineînțeles, melodia pe care dumneavoastră o știți cu toți românii sunt aflați și vreau să veniți cu toți aici pe dumneavoastră cu care împreună, da? Mulțumesc, Vera! La mulți ani încă o dată dumneavoastră tuturor și tuturor românilor! Haideți, mulțumesc sus să vă văd și eu! Același nume, oriunde în lume, mama noastră România și nu ne pierde mândria. Strigăm cum strigă românul și toți suntem unul. Cât vor străjui Carpații, toți românii sunt ca frații. Avem mai presus de toate credință și demnitate. Cât vor străjui Carpații, toți românii sunt ca frații. Avem mai presus de toate credință și demnitate. Și cu ardelenii, frații noștri moldovenii, toată fructea bănățeană și câmpia topogeană, toată floarea muntenească și mângâirea oltenească, sunt o nație frumoasă, de Dumnezeu aleasă. Cât vor străjui Carpații, toți românii sunt ca frații. Avem mai presus de toate credință și demnitate. Cât vor străjui Carpații, toți românii sunt ca frații. Avem mai presus de toate credință și demnitate. De ajuns doar o chemare, român de peste hotare, să vină pieptul să pună, spun la patria străină, că nu-i țară mai frumoasă, cum este la noi acasă, și cum spune cu mândrie, suntem fii de Românie. Cât vor străjui Carpații, toți românii sunt ca frații. Avem mai presus de toate credință și demnitate. Cât vor străjui Carpații, toți românii sunt ca frații. Avem mai presus de toate credință și demnitate. Mulțumesc mult! Puțin mai încet și mai rămân aici. Las-o așa, dar dau mai încet, ca să avem un pic de fundal muzical. Dragii mei, vreau să vă spun că mă bucur foarte tare că sunt între dumneavoastră astăzi într-o zi așa de mare, ziua României mari. Și nu uitați că în noaptea de Revelion petrecem tot aici, la Cafeneaua Actorilor. Bineînțeles, nu sunt sigur, sunt împreună cu toată trupa mea, cu Star Music Band, cu toți, o să fie un spectacol frumos, minunat. Și aici, alături de domnul Mircea și de Vera, bineînțeles, vom face și salonul acesta și celălalt mare și vom fi împreună, vom petrece împreună și vom cioni o cupă de șampanie în noaptea dintre ani. Așa că vă așteptăm aici la Cafeneaua Actorilor. Sunați, că lucrurile sunt puține. Și dacă vreți să petreceți cu noi noaptea de Revelion, sunați să faceți rezervare. Eu vă mulțumesc din suflet că sunteți atât de mulți și astăzi să simțim, să trăim împreună românește. Și încă o dată vă spun din tot sufletul, la mulți ani români, la mulți ani România! Vera, unde e Vera?
aici. La mulți ani, Vera, la mulți ani și vouă și ție și lui Mircea. Și să țineți tot așa în continuare cu petrecerile astea frumoase și să mă mai chemați când vin la voi, cu drag. Mulțumim mult! La mulți ani tuturor! Am avut alături de noi și am avut onoarea să-l avem alături de noi astăzi pe îndrăgitul interpret Florin Grigore. Mulțumesc! Mulțumim! Mulțumesc din suflet! Dragii mei, o melodie frumoasă, așa cum v-am obișnuit, toți românii sunt ca frații astăzi, în zi de sărbătoare mare a românilor. Vă spun tuturor la mulți ani și pe live aici, să fiți sănătoși, să fiți iubiți, fericiți, să nu uitați să trăiți, să simțiți românește, să nu uitați că sunteți români oriunde v-ați afla în lumea asta mare. Și încă un anunț pe care vreau să vi-l fac: mâine seară petrecem românește din nou pe 2 decembrie la Pajot Garden, pe Bulevardul Basarabia 37-39, iar sâmbătă seara pe 3 la... Stați că deja e muzica prea tare. Iar sâmbătă seara petrecem românește la Hannover, în Germania, la Air Events. Bineînțeles, voi fi cu Vlăduța Lupou, cu Rapsozii Maramureșului și cu Star Music Band. Împreună acolo pentru toți românii din diaspora, pentru românii din Germania de la Hannover. Așa că mâine seară la Pajot Garden în București și sâmbătă seara la Air Events în Germania la Hannover. Vă pup, vă iubesc, la mulți ani tuturor, să fiți sănătoși, iubiți și fericiți, oriunde v-ați afla în lumea asta mare.